Venit domnilor, văd că reprezentantele sexului slab lipsesc azi cu desăvârșire. Sexului frumos. Sexului frumos, adevărul că suntem dominați acum, nu mai este. Urmează meciul cu Dinamo, noi traversăm un moment bun, sperăm să-l continuăm la fel. Despre meci vă va vorbi domnul profesor Florin Marin, atacantul Adrian Bălan, apoi așteptăm întrebările dumneavoastră. Domnul profesor? Bună ziua, în primul rând. Aș vrea să-i felicit pe cei de la Steaua și pe cei de la Astra pentru faptul că au câștigat aseară și au șanse mari să se califice în primăvara europeană. Sunt rezultate foarte bune. Fotbalul românesc a suferit în ultimul timp din punct de vedere al rezultatelor și, sigur, și a imaginii. Și este benefic pentru fotbalul nostru. Legat de jocul cu Dinamo, este un joc cu o miză deosebită pentru ambele echipe. Știți foarte bine că jocul se dispută pe teren neutru. Noi traversăm o perioadă bună. Dinamo vin după un eșec pe teren propriu cu CFR Cluj, dar Dinamo este o echipă bună, o echipă puternică, o echipă cu potențial bun. Și eu sunt convins că ne va aștepta un meci dificil. Sper ca jucătorii mei să nu-și piardă concentrarea, să rămână la fel de modești și să dea totul pe teren, cum au făcut-o și până acum. Și în condițiile astea sunt convins că vom obține un rezultat bun. Dinamo au un antrenor cu experiență, un antrenor care sunt convins că va depăși acest moment greu după înfrângerea cu CFR Cluj și va monta pe jucătorii, va mobiliza pentru joc și sigur, cred că va și schimba, va face unele modificări în primul 11, formula de start și va încerca să ne surprindă din acest punct de vedere. Încă o dată spun că trebuie să ne organizăm foarte bine, să nu suferim la organizarea jocului, să ne organizăm bine în defensivă, în primul rând, că Dinamo au jucători care pot să facă diferența și trebuie să-i reușim să-i blocăm, să închidem bine culoarele, să nu le oferim spații de joc și după aceea, sigur, să profităm și noi de punctele lor slabe, că știți foarte bine că orice echipă are și puncte forte și puncte slabe. Adrian, te rog? Bună ziua, în primul rând. Da, urmează jocul cu Dinamo. Pentru noi, cred că și pentru colegii mei este o bucurie să joci contra echipelor mari din campionat. Sperăm să scoatem un rezultat pozitiv și cred că vom da totul pe teren să luăm cele 3 puncte, care sunt foarte importante pentru noi. Domnul profesor, alegerea stadionului de la Giurgiu e puțin ciudată, să spunem, pentru că Dinamo s-a simțit destul de bine acolo, a câștigat detașat și în campionat și în Cupa Ligii. Nu v-ați gândit și la acest aspect, că le merge bine cu Ba, dar ne-am gândit la acest aspect. Ei au și un ascend de moral față de noi. Faptul că ne-am învins în Cupa Ligii, în campionat, nu în tur. Am avut mai multe variante. Aceasta a fost ultima variantă. Am avut să jucăm la Chiajna, dar nu s-a putut. Am avut la Ploiești. Am mai avut varianta să jucăm pe Dinamo și, sigur, a rămas varianta cu terenul noastre, unde este un teren bun, care, pe părerea mea, în momentul ăsta este unul din cele mai bune terenuri de joc. Și eu spun că acest lucru avantajează ambele echipe, că sunt două echipe, din punct de vedere tehnic, mă refer în primul rând, sunt jucători care au calitate și un teren bun, eu spun că îi avantajează. Domnul profesor, a apărut în presă o informație legată de Maftei, care avea un divergent cu producerea tehnică. Ne puteți spune mai multe despre acest lucru? Asta ar fi o prima întrebare. Și dacă starea de tensiune de la Dinamo, într-o oarecare măsură, vă avantajează, puteți profita de acest lucru? De unde a apărut acest... Citiți că există o tensiune între Maftei și conducerea tehnică. Nu există și ceva. Maftei a fost suspendat pe meciul de la Viitor, știți foarte bine. Nu există nici un conflict între conducerea tehnică și Maftei. Maftei face parte din expirat suspendare, face parte din lotul pentru meciul cu Dinamo.
Și legat de această stare de tensiune de la Dinamo, puteți profita oarecum, vă avantajează într-o oarecare măsură? După câte am înțeles, au avut loc o discuție între Adi Mutu și Andone și patronul Ionuț Negoiță. Au ajuns la o înțelegere și nu sunt probleme din acest punct de vedere în acest moment. Sunteți la 2 puncte în spatele lui Dinamo, echipă care are ca obiectiv cel puțin accederea în play-off. Credeți că o victorie a dumneavoastră mâine seară ar încinge oarecum lupta asta și dacă e un obiectiv să ajungeți în play-off pentru dumneavoastră? Am mai spus acest lucru. Noi ne dorim să scoatem maxim din fiecare joc. Pregătim jocurile în așa fel să încercăm să câștigăm, dar sigur că depindem și de adversar. Dacă vom reuși să câștigăm mâine, sigur că intrăm în primele 6 echipe și ne dorim să rămânem acolo și dacă vom avea un culoar favorabil, sigur că dorim să facem parte din primele 6 echipe. Dar obiectivul nostru nu este acesta. Probleme de efectiv pentru meci? Da, Marinescu, care nu l-am folosit nici la meciul de la Botoșani. Mai este Kazan, care are probleme, sunt incerți. În rest, tot lotul este valid și nu avem suspendat. Adi, ce ar însemna pentru tine să înscrii împotriva lui Dinamo? Spuneai de bucuria de a juca contra echipelor mari, dar un gol împotriva unei echipe mari din campionat, ce înseamnă? Da, este foarte important pentru moralul meu să marchez contra echipelor importante, dar cred că în orice meci este important să marchez și să-mi ajute echipa să câștige. Voi simțiți acest meci, să spunem, ca un derby al vostru pentru locurile de play-off? Adică crezi că e posibil să ajungeți acolo? Da, este posibil, de ce nu? Avem o echipă bună, un lot bun de jucători. Dinamo trece printr-o perioadă mai slabă, pot să zic, și cred că este favorabil pentru noi. Avem un culoar favorabil și putem să ajungem în play-off. Din punctul tău de vedere, cuplul lor de fundat, să spune că au fost destul de multe schimbări acolo. Pe Delcearu, cu Popescu, cu Marici, cum ți se pare perspectiva în care te vei lupta cu ei? Da, am jucat contra lor și în cupă și în campionat. Sunt jucători foarte buni, chiar dacă nu au un cuplu bine definit, dar orice jucător intră este foarte valoros și foarte, foarte bun. Atmosfera va fi una, probabil, pro-Dinamo, pentru că vor fi mulți spectatori care vor veni de la Dinamo. Când ați ales acest și nu ați ales Ștefan cel Mare, v-ați gândit, mă gândesc și la acest lucru, nu? Că vor fi prea mulți dinamoviști. Normal Și vestiarul și tot. normal că am luat în calcul acest lucru. Sigur că vor fi mai mulți suporteri dinamoviști, dar am mai jucat pe alte stadioane unde am avut presiune din partea suporterilor locali și suntem obișnuiți cu asta, plus că am jucători de calitate mare și cu experiență care nu se pierd în momentele dificile ale jocului. V-ați bucura poate ca gândul lor să fie mai mult și la derbiul cu Steaua, pentru că în săptămâna s-au vândut foarte multe bilete, sau au mers să vândă bilete pentru Steaua, se gândesc foarte mult la derbiul cu Steaua de miercuri. Poate gândul nu e 100% la meciul cu Voluntari? Nu, eu cred că sunt concentrați pentru jocul cu noi, mai ales, m-am spus, după înfrângerea pe care au avut-o cu CFR-ul, înainte de meciul cu Steaua, joacă cu noi și eu sunt convins că sunt concentrați și montați pentru joc. De fapt, primul joc e cel mai important. Atât pentru noi cât și pentru ei. Indiferent că urmează derby cu Steaua. Domnul profesor, vorbește în ultimul timp și de aceste schimbări și de siglă și de asta. Dumneavoastră ați jucat la echipele mari ale campionatului. Pentru dumneavoastră urmează miercurea viitoare un Steaua Dinamo sau un FCSB cu un FCTB? Din punctul meu de vedere, numele echipei este Steaua. Așa a fost cunoscută și așa va rămâne în lume. Și știți foarte bine că performanțele cele mai mari le-au obținut sub numele de Steaua. Și va rămâne Steaua. Indiferent dacă se va schimba sigla și... Credeți că și la Dinamo se pot urma așa? Nu știu ce am văzut, am citit și eu că sunt anumite divergențe între cei care conduc clubul, dar eu sunt convins că se va rezolva la Dinamo, pentru că domnul Vadea este un fost acționar al clubului și eu sunt convins că va ajunge la înțelegere cu domnul Negrețu. Înaintea unui asemenea meci ar fi bun să se anunțe și o primă, adică i-ar motiva pe jucători altfel, sau există o primă de obiectiv, de exemplu, la echipa noastră? Da, noi avem prime de obiectiv și
sigur că dacă vom reuși să ne îndeplinim obiectivele, vom beneficia și de aceste bonusuri, clar. Dar nu avem o premiă specială pentru meciul cu Dinamo. Mai sunt întrebări? Ok. Mulțumim. Altă divulgație.